Astăzi o să facem un videoclip cu Brawl Stars. Hai să ne jucăm, că pe când n-am făcut niciun videoclip cu Brawl Stars și abia acum facem. Între timp, dacă nu v-ați luat skin-ul, nu știu cum să vă spun. Că l-am luat pe gratis, de pe shop, free. Și, da. De acum să ne jucăm un meci cu Bibi pe să putem. Bun. Nu voi încet mai încet. Frumos. Nu vă uit vreodată. Ați văzut? Cum? Opa, 5, 4, 3, 2. Smack attack. Bun, și haideți să jucăm și un meci cu Jackie și după aia nu. Just duc aici. Bun, haideți. Unde-i suc? Vreau eu. Unde-i suc? Uite. Unde sunt? Hai, acum sunteți noi. Am câștigat, da. Și azi încă un video să fac, adică vlog, ce video. Bun, atât a fost pe ziua de azi. Am fost la familia tare. Nu uitați să vă abonați la Sebi, Prince și Wordless și la Motor Kid. Nu uitați să dați like și un clopoțel. Cea de față cu Jack. Bine. Am fost familia tare. Ne vedem tot azi. Ok, 2-3 video pe
pe zi. Pa!